Bun și bine mai găsit un episod. Astăzi o să încercăm să intrăm în mafia din episoadele trecute. Na. Și sper să vă placă episodul, e plăcut, na. Apăsați pe like, subscribe. Like și subscribe. Și clopoțelul, dacă se poate. Acum mergem și să sperăm că găsim pe cineva să... Nu, vreau un lider să... Găsesc. Și pe aici să... Da, na. Am zis și în episodul trecut eu sărăcit. Na, nu știu. Da. Intra banii. Nu ne mai asigurăm că știm că nimeni nu vine din stânga. O să mergem la casa mafiei. Intra pe serverul România Roleplay. E popular server, dar na. Da. Dacă încercăm să ne infiltrăm, încercăm să ne băgăm și noi în mafie. Sunt deja în 20 de mafii, dar na. Într-atât nu vom avea mafii, dar nu. Sper că mafia asta e legal măcar. Stop, cerșit, asalt. Fă-ți mașina roz. Stop. Mă auziți, domnul, mă auziți? Cine ești? Andrei Barros, Andrei 5. Vreau în mafie. Vreau în mafie. Mașina ruleză. Așa de ușor. Mă gândeam că trebuie să aplic, să nu știu ce, dar... Ușor, trebuie să fac mașina roz, atâta. E bun. Dacă e făcut casă, îți dai seama, cred că e aprobat. Nu, ne-am băgat în mafia roz. Suntem în mafia roz. Bun, bă. Bun, suntem și noi într-o mafie. Dacă trecem direct roșu, ca să ajungem mai repede. Ce vrea ăla? Da, stai că... Da. Am 10 litri de benzină motorin, da. Să mă duc să fac full-ul, dar nu acum. Am cumpărat benzinul ăsta și mai mult îl folosesc. Așa, na. Acum vreau să dau o mașină giveaway, adică să vă dau banii de la mașină și voi să vă cumpărați mașină și o să văd că ați cumpărat mașină, să-mi arătați. Facem giveaway mașină. Aveam un Audi de 15.000. Na, eu ziceam că dacă ești la început, dacă e bună mașina și na. Eu zic că e bună mașina și vă dau doar 15k. 15k și
Păi vă cumpărați mașina și mi-a arătat mașina că ați cumpărat-o. Dar important, trebuie să fiți pe serverul meu. Da. Um, Nu înțeleg cum de nu mi-a luat amendă. Asta nu primesc? Ba da, trebuia să primesc. Ce faci, boss? Așa. Așa, da. Pontonul ăsta nu există. L-ai construit. Am intrat în Mafia Roz. Arată fain, nu? Nu știu dacă are ceva, dacă se îmbrăca sau nu. Piguien de... Piguien, da, piguien. Are biful, uitați. Da, da. Iar am primit apel. No, dacă vreți să mă căutați pe... Dacă vreți să mă căutați pe... Asta... E pe Roblox numele meu. Asta eu. Avatar. Owned. Da. Bă, nu cred. Am intrat... Nu. Știți cine a făcut casa asta? Cine? Știu și aici. E bine. E bine. Aici. Deci, vă prezint acum că pot. Să mă fi. Aici avem locuri de parcare, așa. Aici e casa mafiei. Direct așa. Avem de meeting. Aici și mafia are fântâni în casă. Da. Aici sunt regulile. Da. Așa, aici e... Uite. Aici e o masă. În primul episod am uitat să vă zic că v-am zis doar de ce au pus atât de multe mese, da? De ce au pus și atât de multe scaune, adică 3, 6, 9, 10, 11, 12 cu 12, 24 de scaune. 24 de scaune. În 24 de scaune ce faci? Am mai calculat atât, că poate le-am greșit. Mă, pe aici am sărit, dar chiar... Pe aici am sărit că a venit cineva și am sărit. Da, bă, da. A venit ceva. Și pe aici am fugit. Nu. Doar.
Să vezi. De ce? Opa. Nu are stea. El e șeful în mafie. Cine? Bă, XP. Nimic. Bă, eu nu... Bă, am filmare cum... Vedeți voi. Nu trebuie. Dă-i tu. Nu dau eu. Nu dau pentru XP. Bă, ce facem? Da. Mi-a dat faină mașina roz. Mie nu pare că e faină. Tu de ce crezi că... Da. Da. Așa. Bă, bro! De ce trimite un mesaj acum? Dar a început grupul să vorbească acum când filmez. Bun. Asta a fost episodul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Apăsați butonul de like, de subscribe și sper să vă placă. Eu, na. Serverul se numește România Roleplay. O să vă las și codul pe ecran și poza și, na. Eu vă aștept pe server. Și nu uitați că dau giveaway o mașină audio Aventador 5 1 așa. Și na. Eu v-am lăsat. Pa, pa!